legământ. Știu, cândva la miez de noapte, o la răsărit de soare, stinge-mi s-or ochii mie, tot deasupra cărții sale. Am să ajung atunci poate, la mijlocul ei aproape, și să nu închideți cartea, ca perechile plioape. Să o lăsați așa, deschisă, ca băiatul meu, ori fata, să citească mai departe, ce n-a dovedit nici tata. Iar din nou să audă dânsii, al străvechii slove bucium, așezați-mi-o ca pernă, cu toți codrii ei în zbucium. Poezia duminică. La albă necăsuță, curate, ca nou, eu așteptam să vină duminica din nou. Ca tu, măicuță dragă, spinarea să-ți dezdoi și să mă stai acasă cu tine și cu noi. Să stai în prag și lumea să te întrebe lir. Mai odihnim o leacă, o leacă, mulțumim. O cană tot cu apă să spui ca să-ți aduc, iar eu pe la fântână cu copa să mă duc. Să nimic cu fița plină să-l cămăt un cârlic și să mă bucur tare că pot să o ridic. Nu pot uita mireasma de floare, de sălcâm, era un fiu de lapte din parcă alt tărâm. Un dulce zvon de clopot curge pe-ntregul sat, putea fi întins ca mierea de pâine și mâncat. Iar tu, lăsând departe și munți, și greu, și rău, gândeai la cele bune și la copilul tău. Era mai alt duminici și totul parcă nou. La albă necăsuță, curată ca un ou. Cămașe, a fost război. Ecoul lui și acum mai este viu. Cămașe vechi, mai noi, amară amintire de la fiu. De cât au fost ahle izvor spălate, s-a rost de-acum uzorul și albul bacul s-a rărit în spate. Și nu ne-a îmbrăcat de mult feciorul. Cămașe vechi, mai noi, a fost război. Și maica lui de ani prea lungi de rândul tot vine la izvoare, ea și gândul. Și iar luând cămașele-n poală, de cum ajunge sâmbăta, le spală. Căci mâine fac băieții hor în sat și fete multe-s cât în flori albine. Și atunci băiatul ei, cel drag băiat, cu ce se îmbracă bunul, dacă vine? Poezia, ai două inimi, mamă. Ai două inimi, mamă, cu mărul cer rodit mai multe mere are, cum stele în cer mai multe-s vieții noastre toate. Arzând necontenit. Ai două inimi, mamă, cum noi am câștigat, două pâini odată și ție pe amândouă. O, mamă, ți le-am dat. Ai două inimi, mamă, se văd în ochii tăi ca spice mari și coapte, ce sub un cer de arșiți se scutură uitate pe sfintele lor văi.